La Etern am transformat pasiunea pentru piatră naturală în artă și maestrie de-a lungul a 33 de ani. Suntem mândri de cele peste 150 de produse de înaltă calitate pe care le oferim și de miile de clienți mulțumiți pe care i-am avut de-a lungul anilor. Colaborând cu noi, vei profita de o gamă largă și variată de produse, consultație gratuită și recomandări, mostră gratuită pentru a simți calitatea înainte de alegere, tăiere personalizată și opțiuni de finisare.